Frumoși mei scorpioni, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna iunie. Valabilă, bineînțeles, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în scorpion. Începem cu primele 3 mesaje pentru voi. Ce mesaje extra mai avem pentru scorpioni, pentru luna iunie? Primul mesaj. A primi. E rândul tău să primești, probabil. Libertate și creativitate. La capătul cărților, manipulare. Aici avem diavolul. Dacă luăm mesajul exact așa cum vine, mesaj de manipulare, într-un fel sau altul e ca și cum ți se spune că ori tu te lași manipulat, într-un fel sau altul, ori tu singur te autosabotezi în ceva anume, într-o anume arie a vieții tale, unde de fapt trebuie să primești. Da? Pentru cei care trec printr-o, hai să spunem așa, experiență în care sunt manipulați din exterior, dacă tu, acum e momentul tău să primești libertate, pentru că aici e vorba de a primi libertate și creativitate, la ce se referă libertate și creativitate. Poate că este momentul tău acum, momentul potrivit ca scorpionul să deschidă brațele, să primească libertatea de a-și crea o nouă viață, libertatea de a-și crea, nu știu, un proiect, fiecare cu ce are nevoie să creeze în viața lui în momentul de față. Însă poate exista sau pot exista persoane sau energii în jurul tău care să te țină pe loc. Cum te poate ține pe loc o persoană? De exemplu, că e mai simplu să înțelegem așa. Cum te poate ține pe loc o persoană? Manipulându-te emoțional, manipulându-te mental, te îmbărligă așa într-un fel sau altul. Nu face asta, da, deci dacă tu ai un proiect pe care vrei să-l dezvolți, pot exista persoane în jurul tău care, de ce nu, să fie și invidioase și să spună nu te băga în asta că o să pierzi toți banii sau nu te băga în relația asta pentru că omul ăsta sau persoana asta este, nu știu, așa. Partenerul de viață te poate manipula, nu vreau să... Da, manipularea emoțională cum e? Când tu ești liber să creezi sau să-ți creezi proiectul, viața, ce vrei tu să creezi, și știi că ai dreptul să fii liber să faci ceea ce tu îți dorești să faci în viața ta și cel de acasă, de exemplu, te manipulează, te ține pe loc într-un fel sau altul cu pretextul de nu vreau să te pierd, nu vreau să, nu știu, să stai mai mult la job decât acasă, habar n-am. Da? Deci aici poate fi pentru unii dintre voi. Mie mi transmite acest mesaj un sfat, cumva, pentru că în această carte avem, când vorbim despre a primi, este și despre a oferi, da? Pentru că avem două mâini care mențin sau susțin această cupă. Are legătură cu reciprocitatea. Sfatul este, gândește-te cât este de benefic ce vine către tine din partea celor care încearcă să te manipuleze. Da? E bun pentru tine? E bine pentru tine să te lași influențat? Îți aportă ceva această influență de nu pleca
că nu o să pot fără tine, de exemplu, sau nu vreau să stai prea multe ore la muncă, vreau să stea mai mult acasă, habar n-am, acea manipulare emoțională sau acele persoane care îți spun nu te băga în afacerea asta că o să dai kick sau nu cu omul ăsta că e nu știu cum. Ce ți aportă? Cu ce-ți servesc aceste la ce servesc aceste sfaturi? Cântărește. De 6 de monede aici, cântărește. Și vezi cât e de benefic pentru tine să asculți ce ți se spune și să nu îți urmezi tu propria dorință de a crea sau de a fi liber să creezi. Ce vrei tu să creezi nu contează. O relație, un proiect, nu contează. Dacă aici vorbim despre faptul că este momentul tău acum să primești un cert echilibru în viața ta, punându-te în mișcare, bineînțeles aici, să fii liber, să decizi, să fii liber, să mergi către ceea ce tu îți dorești, însă fricile tale, într-un mod inconștient, îți autosabotează planurile. Ce simți în inima ta? Simți nevoia aia de a alerga așa către ceea ce îți dorești? Pentru că atunci când noi simțim acest impuls de a zice vreau să ajung acolo, vreau să fac X lucru, unde încap fricile, propriile tale frici în care să te limiteze, să ajungi acolo unde tu cu adevărat îți dorești? Încearcă să simți, mai ales scorpionii, pentru că voi aveți un simț extraordinar în interiorul vostru, voi nu e că simțiți cum e racul, de exemplu, sau pești, nu. La voi e mult mai profund, la voi e la voi vine dinăuntru vostru, e o intuiție aparte în scorpion. Da? Atunci, ascultă-ți inima sau stomacul sau nu mintea, pentru că mintea ți induce frici. Da? Și vezi ce-ți spune inima ta, sufletul tău, intuiția aia pe care tu o ai. Ce-ți spune? Nu te mai lăsa manipulat de propria explicație mentală pe care probabil ți-o dă, nu știu, de ce nu, pe ego-ul tău, pentru că încearcă să te protejeze într-un fel sau altul și ți induce frici. Mintea ne frânează de foarte multe ori pentru că ea e logică. Nu zice nimeni să nu cântărești, atenție, da? Deci nici să te duci să te arunci cu capul înainte fără să treci prin filtrul minții, dar nici să te lași împiedicat. Cântărește. 6 de monede, nu pot să zic altceva. Hai să vedem alte mesaje pentru scorpioni. Doi de cupe, foarte interesant. Aici mesajul este următorul, care eu o să spun ce simt. Unii oameni sunt ca dovleacul pentru condimentul tău. Traducerea mot-a-mot a acestui card, pentru că sunt în engleză, nu are, hai să spunem așa, un sens. Ce face sens acestui card sau mesajul pe care eu pot să-l extrag din acest card este că persoanele cu care tu ai o afinitate, nu contează că nu vorbim doar despre suflete pereche, doi de cupe, știm, are interpretarea sufletelor pereche, gemene și așa mai departe. Persoanele cu care tu te înțelegi cumva din priviri sau te înțelegi, sunteți pe aceeași undă, aveți o afinitate, sunt persoanele potrivite pentru tine în anumite momente ale vieții tale. Acum, o persoană cu care tu ai afinitate poate să-ți dea un sfat bun sau poate să-ți dea un sfat prost în legătură cu, sau mă rog, din punctul ei de vedere, în legătură cu
ceea ce tu îți dorești probabil să faci. De aia spun că este foarte important. Decizia este a noastră la final, da. Tu poți să vorbește cu persoanele cu care tu ai o afinitate despre ceea ce tu vrei să faci. Însă, în momentul în care simți, pentru că orice persoană, că te iubește sau că, nu știu, îți este prieten sau îți vrea binele, nu-ți dă un sfat obiectiv. Întotdeauna va fi subiectiv, fiecare dintre noi gândim într-un fel anume, simțim într-un fel anume și atunci tu poți să ai încredere într-o persoană și să spui da, mă iau după ce zice persoana asta pentru că îmi inspiră încredere, vrea să mă ajute și așa mai departe. Aici nu e neapărat vorba despre faptul că te manipulează intenționat. Nu, aici e vorba despre cum simte persoana asta să-ți transmită mesajul. Din punctul ei de vedere, poate că ceea ce tu vrei să faci consideră că e un pericol, că nu o să-ți meargă bine sau că o să pierzi sau că o să ai de pierdut și așa mai departe. În ultimă instanță, de aia insist aici să te asculți foarte bine, în ultima instanță decizia este a ta. Tu poți fi înconjurat de persoane care îți vor binele. Poți fi înconjurat și de persoane care încearcă să te manipuleze, însă, din nou, în ultima instanță, decizia este a ta. Dacă e bine să faci ceea ce tu simți că vrei să faci în momentul de față, dacă e bine să te lași ce-ți aportă acel sfat de la acele persoane, de la acea persoană, îți aportă un beneficiu sau nu, te umple de frici sau nu. Deci aici fiecare dintre noi suntem responsabili de decizia pe care o luăm noi, nu de decizia pe care o ia altul pentru noi, pentru că poate să dea un sfat cineva, tu să o iei mot-a-mot și să nu treci prin filtrul tău și atunci se presupune că ai făcut o greșeală, ai făcut o alegere greșită pentru că de fapt n-ai decis tu, da. Tu ai decis să decide altul pentru tine. Cam asta e ceea ce simt să-ți transmit. Nu știu dacă are noimă pentru voi, dar eu asta simt. Temperanța, renunță la limitările autoimpuse. E foarte, foarte la obiect acest mesaj. Ce limitări ai tu? Care sunt fricile tale? Este despre tine. Este despre tine. Tu vrei să obții ceva, tu vrei să creezi ceva, nu contează dacă vrei să creezi ceva sau să obții ceva, ai un obiectiv, da? Obiectivul are de văzut cu libertatea ta. Emoțională, da, materială, tu știi, nu știu, fiecare cu ale lui. Însă, dacă limitările sunt ale tale și tu aștepți ca altcineva să-ți dea răspunsul corect în privința acelui obiectiv pe care, corect între ghilimele pentru tine, sau ca tu să nu-ți asumi propria ta, nu știu, responsabilitate în legătură cu proiectul respectiv, problema nu e la nimeni altcineva decât la tine. Tu trebuie să cântărești ca să vezi ce frici, ce limitări, da? Te țin pe loc. Avem justiția. Uite, foarte tare mesajul. Rămâi la adevărul tău și totul va ieși bine. Deci, terminăm cu același mesaj pe care l-am transmis până acum, până să ajung la această carte. Aici e ca și cum a ajuns concluzia, da? Și zice, până acum ți-am spus același lucru. Justiția în tarot vorbește și despre cum îți așterne jădorni. Tu știi foarte bine. Rămâi la adevărul tău și totul va ieși bine. Care e adevărul tău? Care este? Ce sentiment ai acolo, în stomac, în inima ta? Cum ți-am zis, ascultă-te. Tu, intuiția ta, sufletul tău îți va spune ce e bine pentru tine să faci. Și cum să renunți sau să-ți depășești limitările pe care le-ai avut până acum sau fricile. Da, la capătul cărților avem îndrăgostiții, alegeri. Deci aici e vorba. Doamne, cât iubesc meseria asta, iubesc tarot. Îndrăgostiții, următorul mesaj. O vei face sau nu? Vrei sau nu vrei? E alegerea ta. Se încheie mesajul.
sau se încheie prima parte a etalării pentru voi. Dragii mei, foarte tare! Hai să vedem îngerii iubirii pentru voi. Ce mai au de transmis îngerii iubirii scorpionilor? Ce mai are? Ce mai au? Uf! Câteodată... izolare. Interesant. Compromis. Și sare și piper. Eliberează de la capătul cărților. Unicornul care este într-un țarc, să zicem așa, și parcă n-are loc să-și ia avânt să iasă de acolo. E prea strâmt acel țarc. Va trebui să pune eforturi să sară gardul. E momentul să preiei controlul asupra vieții tale. Mesaj foarte puternic pentru unii dintre voi. Aș spune că în legătură cu cei care aveți o relație, poate că este momentul să te deconectezi un pic de partenerul de viață. Nu să te deconectezi din punct de vedere emoțional, ci să te izolezi un pic, să stai cu tine. Să stai cu tine să vezi ce te constrânge în relația asta, ce nu te lasă să fii tu. Acest mesaj cu sare și piper îl numesc eu, în spaniolă e picardia, nu știu, nu-mi vine niciodată să-l traduc. Aici este vorba despre să ai picardie, să zicem așa, are de văzut cu starea ta, da? Eu de-aia îl numesc sare și piper, îl traduc așa, sare și piper. În tine, acel sentiment sau acea, nu știu, acel spirit copilăresc mai există. Ai uitat să fii, nu știu, să fii drăguț, dulce. Nu vorbim de amabilitate în relație aici, da. Vorbim de a fi copilăros, a fi, nu știu, a te face dorit într-un fel sau altul în ochiul partenerului, da? Ai uitat, ești doar serios, ești doar pe compromis, ești doar pe hai, că trebuie să facem aia, trebuie să facem aia la altă. Aici e vorba, te-ai izolat, ești mai rece. Poate fi pentru unii dintre voi. Aici ce lipsește, probabil, pentru unii dintre voi, ce lipsește în relația voastră, nu e compromisul. Compromis există. Ce lipsește este această stare de bucurie și de, nu știu, energia aia de plăcere de a fi în relație, da? Aici există răceală pentru unii dintre voi și prea multă seriozitate, ca și cum lipsește acea sare și piper despre care vorbeam. Relația de cuplu, dragii mei, altceva este. Deci trebuie să înțelegem așa, din punctul meu de vedere cel puțin. Relația noastră de cuplu ca părinți, dacă suntem părinți, sau chiar dacă nu suntem părinți, ca susținere, da? Suntem stâlpi de susținere sau ne completăm unul pe celălalt pentru a face ca în casa noastră și în relația noastră să existe, nu știu, bunăstare, da? Să fim atenți, să contribuim împreună, să ne compromitem împreună la bunăstarea familiei noastre sau la bunăstarea relației noastre de cuplu, este una. Și alta este ce înseamnă fuziunea dintre doi parteneri, pentru că uităm să le înțelegem separat.
le bulibășim și le amestecăm și ajungem să devenim niște persoane atât de serioase și să zicem eu mă compromit în relația asta, eu fac totul în relația asta, nu știu, și alte fraze de genul ăsta, care de fapt ne încarcerează, care de fapt ne strâmtorează relația. Și relația ajunge să se bazeze doar pe a face pentru copii, a face pentru casă că trebuie să plătim facturile, nu știu, a face o reformă în casă pentru că trebuie. Și uite așa ajungem, trece timpul și ajungem să ne regăsim în relație într-un cerc așa în care parcă nu mai respirăm și stăm și ne gândim, da, aici avem mesajul cu distanța emoțională, s-a instalat distanța emoțională între noi și nici măcar nu știm de ce, Doamne iartă, mai stăm împreună. Nu mai știm că de fapt relația se bazează, fuziunea dintre parteneri se bazează pe compromis serios, emoțional, unul față de celălalt, iubire, atingeri, vorbe frumoase, calde, atenții câteodată, da, sau din când în când, da, nu câteodată, din când în când, din partea amândorura. Da? Deci uităm și atunci când reușim să facem diferența între ce înseamnă să fim un cuplu unit pentru a face lucruri pentru casă și pentru familie și un cuplu unit pentru a fi noi fuzionați, atunci înțelegem și începem să ne trezim și să zicem ok, asta s-a întâmplat, undeva ne-am pierdut. Mă simt încarcerat, am un partener sau avem toxicitate în relație, aici fiecare cu treaba lui trebuie să vadă ce are în relație. Eu nu pot să spun dacă tu ești într-o relație cu o persoană, nu știu, sau nu contează, relație toxică, da? Tu știi sau tu simți pur și simplu că nu mai poți să respiri. Ce-ți rămâne de făcut? Tu știi foarte bine ce-ți rămâne de făcut. Eu nu am de ce să mai dau cu părerea, da. Pentru cei singuri, eu și din experiența mea în cunoașterea persoanelor sau a anumitor persoane, că nu am cunoscut toți scorpionii de pe planetă și niciun scorpion nu e ca celălalt, însă din cunoașterea mea a persoanelor din această zodie, din cunoașterea mea în ceea ce înseamnă arhetipul scorpionului, din cunoașterea mea, experiențele mele, nu neapărat cu persoane născute în zodia scorpion, însă în general cam toți suntem, din punct de vedere uman, e normal să fie așa. În momentul în care suferă, un scorpion când suferă sau a suferit într-o anumită relație sau în anumite relații tinde să se interiorizeze. Da. Nu e că devine introvertit, devine o persoană foarte reticentă unde vede doar pericole, nu mai crede în nimeni și nimic. Și aici la voi, la cei singuri, e ca și cum vi se spune să vă eliberați de acea limită autoimpusă de a sta în banca ta, de a te izola de toată lumea și de a nu mai vrea să mai auzi de compromis, nu mai vrei să mai auzi de alte relații, ca și cum iei la mișto toate relațiile sau, mă rog, în general, da. Încercați să vă eliberați de aceste lucruri. E ca și cum aici ți se spune că e momentul să preiei controlul asupra vieții tale, dar nu asupra vieții tale în sensul în care deja o faci, da? Stând tu așa izolat. Nu e despre asta. Preia controlul asupra vieții tale în legătură cu izolarea și în legătură cu părerea ta despre compromis în momentul de față.
Nu am indicii care să-mi spună că apare cineva în viața ta în această perioadă. Nu. Poate da, unii dintre voi sunteți așa cu, într-un fel sau altul, într-o atmosferă de genul mai râdem, mai glumim cu cineva, dar nu e mai mult de atât, da? Nu există niciun soi de apropiere și niciun soi de dorință de compromis, cel puțin, na, din partea voastră aș spune, pentru că aici vorbim despre voi. Da. Ai nevoie să eliberezi multe lucruri. Ai un țarc în care stai acolo, un cerc vicios al minții tale care te menține în această credință că e mai bine să fii singur decât să mai încerci. Din nou poate fi mintea ta care te controlează. În loc să controlezi tu, în loc să deții tu controlul, îi dai voie minții tale să te controleze sau să-ți controleze sau să te încarcereze într-un fel sau altul în anumite explicații logice, că mintea îți dă niște explicații foarte logice, nu? Bun, hai să vedem alte mesaje pentru scorpioni. Avem gazela, schimbare și puritate. Gazela ce e, dacă stăm să ne gândim? E un animal liber, e un animal care în afară de coarne nu are un alt obiect cu care să se apere, să spunem așa, da? E inocent într-un fel sau altul, e pur. Avem imaginea purității aici. Gazela, în schimb, e dotată cu foarte mare viteză, dacă, și cu anumite salturi, așa, ca să fugă de prădători. Mesajul e de schimbare. Schimbarea poate avea de văzut cu puritatea. Puritate ce înseamnă? Să fii sincer, da? Ești foarte sincer cu tine? Sau cât ești de sincer cu tine? Că nu e vorba de foarte sau puțin. Cât ești, întreabă-te, cât ești de sincer cu tine, că ai nevoie să faci anumite schimbări. Cât de greu ți este să accepti ideea că ai de făcut anumite schimbări în tine, în viața ta. Tu ai nevoie să te eliberezi de ceva aici, ai nevoie să-ți dai voie să începi să mergi către anumite obiective pe care le ai și care probabil din cauza fricilor te frânezi singur. Aici ca și cum vei ști să eschivezi obstacolele. Uite, un mesaj care îmi vine așa. Vei ști, chiar dacă vor exista obstacole sau, nu știu, probleme, vei ști cum să o faci. Ideea este că tu ai nevoie să faci o schimbare sinceră, acceptând, da, cu sinceritate, am nevoie să fac ceva, să schimb ceva în mine, în viața mea. Avem porumbelul, pace și seninătate. Ai nevoie de un moment de seninătate cu tine. Eu, așa cum am simțit aici că ai nevoie să stai o leacă cu tine, dacă vrei, stai și meditează puțin. Vezi ce este echilibrat și ce nu este echilibrat în viața ta. Vezi cine este lângă tine și îți oferă nu neapărat o mână de ajutor, ci cine este lângă tine și îți dă un feedback, adică ce primești din exterior. Tu trebuie să meditezi. Meditează în privința acestor aspecte în această perioadă. Trebuie să faci nu știu dacă e vorba despre schimbarea pe care probabil tu trebuie să accepti că trebuie să o faci la tine. Probabil că îți va aduce pace și seninătate și vei reuși să-ți depășești acele limitări pe care le ai în momentul de față. Și avem roata, finaluri și noi începuturi.
E o perioadă aș spune, de un nou ciclu în viața scorpionilor și mi-aduc aminte că etalarea principală sau, hai să o numim așa, uh, generală a lunii iunie a ieșit foarte frumoasă pentru scorpion, dacă mi-aduc eu bine aminte, da. Finaluri și noi începuturi, e ca și cum fă loc în viața ta ca un ciclu să se închidă și să deschizi altul, dar acest nou ciclu pe care îl deschizi are legătură cu pacea. Pacea, seninătatea, liniștea sufletească, să fii tu împăcat într-un fel sau altul cu deciziile pe care vrei sau nu vrei. Te-au întrebat aici, îndrăgostiții. Avem ancora, stabilitate și siguranță. Aici e vorba despre a avea încredere în tine. Eu asta simt. De ce nu crezi în totalitate în tine? Și tot ai nevoie de confirmări din exterior sau de sfaturi din exterior? Poate unii dintre voi chiar aveți încredere în voi, însă de ce există încă niște limitări aici? Unde sunt limitările? În legătură cu ce sunt limitările? Pentru că unii dintre voi poate sunteți super ok, nu știu, poate aveți tot ce vă trebuie în viața voastră, aveți o relație frumoasă, mă rog, unii au o relație frumoasă și nu sunt poate prea satisfăcuți din punct de vedere economic sau invers, sau avem și o economie bună și o relație bună, dar nu ne înțelegem copiii. Habar n-am, pot fi anumite dezechilibre în viața unora dintre voi. Unde sunt acele dezechilibre, unde sunt acele limitări? Acolo e nevoie de mai mult compromis, acolo e nevoie de o anumită acceptare a unor schimbări pe care tu trebuie să le faci ca să dai voie să se închidă o anume etapă din viața ta mai complicată și să deschizi o altă etapă care să-ți aducă o stabilitate, o siguranță și liniște și pace, da? E ca și cum trebuie deschis un alt ciclu aici. Însă întâi e nevoie de acceptarea unor schimbări pe care tu ai nevoie să le faci. Cuvântul libertate sau eliberează-te și de 2 ori în această etalare, limitări sau manipulare sau autosabotaj aici cu diavolul de 2 ori, deci aici avem indicii că unii dintre voi încă mai aveți anumite lucruri de schimbat. Trebuie doar să detectați unde sunt, care sunt acele limite sau acele frici care vă țin pe loc, ca să închideți un ciclu și să deschideți altul nou, mult mai senin și mai liniștit. Întotdeauna este posibil să rescrii povestea. Deci aici e ca și cum, din nou, aici se accentuează, poți să o iei de la capăt sau să rescrii toată această poveste când decizi tu. Da? Aici avem o persoană care are în mână o piatră cumva și vrea să spargă această scoică. E ca și cum vrea să închidă un ciclu. Ce facem în general când vedem o imagine de genul ăsta? Ce face scoica? Aici avem din această scoică ies niște note muzicale. Da? Toți am pus vreodată în viața noastră sau măcar o dată în viața noastră o scoică scoică, cum se zice la asta, un melc, dar nu-i melc, în fine, nu știu, scoică să-i zicem. Și ascultam valurile mării sau se auzea ceva acolo, da. Această persoană s-a săturat să audă aceeași muzică. Vrea să audă altceva sau nu mai vrea să audă ceea ce auzea până acum. Și decide să ia piatra și să spargă acea scoică. Vrea să rescrie acel cântec, acea melodie. Interesant, nu? Nu căuta aprobarea nimănui. Ești liber să decizi ce vrei. Ești liber să crezi ce vrei. Ești liber inclusiv să continui cu aceste frici. Ești liber să te lași încă limitat. Tu ești liber, bineînțeles. Tu, eu, oricine, oricare dintre noi suntem liberi să facem ceea ce
credem că e mai bine pentru noi. Ai așteptări. Ce soi de așteptări putem să avem dacă noi nu decidem fără să căutăm acordul în ceilalți, dacă noi nu decidem să mergem către ceea ce ne dorim? Ce așteptări putem să avem? Să așteptăm să ce? Să vină cineva să ne ia de mână și să ne ducă, du-te și fă odată lucrul ăla. Sau să te ia de mână să te ducă acolo cu forța. Nu are cum, nimeni, niciodată, nici măcar Dumnezeu nu ne forțează să facem ceva împotriva voinței noastre, da? Doar tu poți să rescrii istoria, doar tu poți să schimbi povestea, doar în mâna ta stă să decizi. Fă-o pentru tine, poftim. Deci tot ceea ce faci pentru tine. Că te lași limitat, e tot pentru tine, că te lași, că decizi să nu mai auzi aceeași placă, tot în mâna ta stă, că renunți sau mai ai așteptări, tot în mâna ta stă. Deci aici e vorba despre tot ce faci pentru tine. Pentru binele sau pentru a te lăsa manipulat așa, dar nu manipulare de aia urâtă, nu despre asta vorbim, despre manipulare și minciună, ci lași pe altcineva să tragă sforile în viața ta. No. Avem înconjoară-te de iubire. Cuvântul iubire este foarte prostituat. Foarte prostituat, la fel ca multe alte cuvinte, la fel cum egoismul este considerat rău, la fel cum, nu știu, abundența înseamnă doar bani, da? Deci sunt foarte multe cuvinte prost traduse, ca să zicem așa, sau prost descrise, doar așa ca să ne bage în ceață, să ne inducă frici. Iubirea este singurul sentiment care există în noi. Și nu mă refer la eu sunt capabilă să iubesc, nu știu, o pisică, un cățel, un copil, pe soțul meu, pe fiica mea, părinții și așa mai departe. Nu e vorba despre acel sentiment de iubire. Iubirea înseamnă confort emoțional, înseamnă pace sufletească. Și unde simțim acest lucru? În primul rând înăuntru nostru. Dacă eu nu am sentiment de pace, iubire de sine, nu m-aș duce atât de departe să zic iubire de sine gen, pentru că de aia zic că e prostituat și cuvântul iubire. Nu vreau să merg în extrema cealaltă în care, pentru mine cel puțin, din punctul meu de vedere, egoismul este iubire de sine. Când vorbim despre egoism sănătos și nesănătos, este că atunci când eu sunt egoistă într-un mod sănătos, este când mă respect, îmi respect propriul corp, propria simțire, îmi respect, nu știu, pun un preț pe mine, nu las pe nimeni să-și bată joc sau să mă violeze, între ghilimele, să-mi încalce teritoriul, atunci pot să spun că sunt egoistă? Nu. Nu, stai că nu ne înțelegem. Deci, în momentul în care pui o limită cuiva care îți invadează teritoriul sau nu știu, se comportă urât cu tine, îți vorbește urât, automat este iubire de sine, nu este egoism. Da? Eu pun o limită acelei persoane. Când este egoismul greșit sau prost folosit, să zicem așa? În momentul în care eu îți comand, tu trebuie să faci aia, tu trebuie să-mi dai aia, nu știu,
tu este obligația ta să faci aia când impui. Atunci când impui pentru propriile tale necesități și când zici dacă nu faci aia, te las sau habar n-am, ăla este egoism nesănătos. Din punctul meu de vedere, așa, umil, ca să zic așa, da? Umil sau mai puțin umil, din punctul meu de vedere direct, pentru că mi-e place să vorbesc pe față, da? Înconjoară-te de iubire, înconjoară-te de persoane care îți dă pace și liniște, care te tratează cu amabilitate, în care tu simți că ai o ancoră unde să te simți în siguranță și să îți confere o anume stabilitate. Nu te înconjura, nu vreau să înțelegi din mesajul ăsta, înconjoară-te de persoane care, nu știu, pe care să le iubești sau sau care să te iubească așa în adevăratul sens al cuvântului. Iubirea înseamnă confort, liniște sufletească, pace, seninătate, așa cum spune acest porumbel aici, puritate, sinceritate. Din punctul meu de vedere, din nou. Așadar, caută să rămâi lângă persoane sau să cauți să cauți persoane care cu adevărat îți oferă această senzație de confort și de liniște. Foarte tare etalarea voastră, ca întotdeauna, ce să zic. Dragii mei scorpioni, vă iubesc, vă pupăcesc și ne vedem data viitoare. Ceau!